Deși această întâlnire a fost organizată, după părerea mea, puțin mai târziu decât trebuia, pentru că săptămâna trecută am avut doar o întâlnire la nivel de reprezentanți în Parlament și am avut discuția. Însă eu la această întâlnire sau la această ședință nu mă reprezint pe mine, ci reprezint, ca președinte a Consiliului Reprezentanților Unionari, reprezint Consiliul Reprezentanților Unionari. Deci este o diferență enormă și de aceea, dacă mă întrebați ce o să reprezint acolo, atunci vă spun următorul lucru, care ne reflectă din acel dialog pe care am purtat cu membrii conducerii acestui Consiliu. Și anume, din secuime, și aici mă gândesc la cele două județe, probabil Covasna și Harul, dar s-ar putea și Mureș, vine propunerea aceea și vine poziția aceea că, având în vedere toate cele întâmplate și acum nu le enumăr așa, dar cumulate, trebuie ieșit de la guvernare. În cazul în care întrebăm și aflăm și ținem cont de părerea restului UDMR-ului, care nu sunt din cele 3 județe menționate, majoritatea covârșitoare este de părerea aceea că UDMR-ul trebuie să meargă pe aceleași principii pe care a mers în cei 12-13 ani cât a fost la guvernare, și anume, noi nu am intrat niciodată la guvernare doar de aceea pentru că am fi dorit să fim la guvernare. Întotdeauna au fost negocieri foarte serioase unde erau stabilite acele principii și acele priorități pentru care noi ne asumăm un rol oarecare pe care puteam la guvernare și țineam cât puteam din puterile noastre politice pentru a realiza acele obiective. Legat de guvernarea cu PSD, putem să spunem că din principiile și din prioritățile care s-au stabilit și s-au clarificat ca între parteneri la începutul acestei guvernări din martie, unele s-au realizat, destul de multe nu s-au realizat și, evident, în cazul în care mâine vom decide, dacă vom decide să rămânem la guvernare, aceleași principii și aceleași priorități sunt valabile în continuare, pentru că noi considerăm că esența UDMR-ului este acela de a duce spre realizare așteptările și prioritățile comunității maghiare. Deci, asta însemnând că eu, mâine, o să prezint exact această situație, că sunt două tabere, unul minoritar și celălalt cu o pondere mai mare în putere, care spune că trebuie continuată această guvernare în cazul în care, după încă o discuție foarte detaliată cu partenerii noștri de guvernare, putem să ajungem la acea concluzie că își asumă realizarea acelor priorități pe care noi am avut fixate din martie și care până în momentul de față nu s-au realizat. Dintre care vă amintesc la unul care, din punctul meu de vedere sau nostru de este important, este autostrada. Evident. Asta este. Deci nu vorbim numai de niște priorități care sunt doar a comunității maghiare. Sunt și acestea, pentru că, de exemplu, Facultatea de Medicină din Târgu Mureș este una dintre acestea, dar autostrada este